bună, sunt Minecraft, ne juc Minecraft. Și acum hai să continuăm să construim Elixir Storage. Yay! Și trebuie să fie cât de mare se poate, dar să fie mare. Da, mare trebuie să fie. Și cu concret negru. Dar concret negru. Adică nu concret negru, albastru. Sau ce cum ar fi Elixirul albastru. Toată lumea știe că se uit. Jucați câțiva din 1.000.000 de Clash of Clans. Poate unul dintre voi sunteți și puteți fi din Clash of Clans, adică nu puteți fi un bărbat, unul care joacă foarte des, adică nu foarte rar, vreau să zic foarte des. Uite că nu pot face așa mare, mai bine o fac așa în 4, să fie așa 4, să fie mai cam mică, să fie așa. Începem cu un concret așa, plus, cred că ne trebuie paint, așa, așa, așa și așa. Uite, avem așa, o să vedem dacă se potrivește cu paint. Nu cred că se va potrivi, dar să vedem. Căutăm paint-ul aici. Arată super bine. Atunci hai să facem așa. Așa, așa, așa. Start de wait to say me. Be going to uite, așa am făcut Elixir Storage 4. Sper că vă place. O să construim ceva din Clash of Clans. Uite Elixir Collector. Uite, o să trebuie niște tuburi, niște grey wool sau grey concret. Eu o să aleg ceva grey. Da, ce fac, dar arată ce fac, dar nu. Da, da, ce fac, a fost un crash. Acum, hai să... Acum trebuie să facem așa cu pădurile mari. Uite, trebuie să începem cu niște glas. Bang. Și să arate că are Elixir, da? Să colectezi niște Elixir, nu da. Da, așa arată tubul de la Elixir Collector. Și ce mai trebuie? Așa ceva out pe la ea. Și hai să punem așa jos să aibă sens că de jos e Elixirul ăsta. Și acum punem aici Elixir. Multi-Elixir. Și gaura nu mai trebuie. Arată foarte fain cum l-am făcut. Cel mai bine pentru mine am făcut Dark Elixir Storage. Și acum ne trebuie Dark Elixir Drill. Am uitat cum se face asta, dar nu care încerc. O groapă mică. Așa, o groapă mai așa. Cam bine. Încă câteva runde. Așa mai în jos. Așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
punem așa niște. Așa trebuie să înceapă. Bun. Cum vă place așa? Dar trebuie să luăm niște ne trebuie niște iron blocks și niște ceva pentru drill, așa ceva mai gri și un drill, așa, nu, adică fier, bloc din fier. Step away. Give away. Step away. Bun. Nu să fie așa înaltă, nu trebuie. V-am spus că am uitat puțin, dar acum ne mai trebuie așa ceva grey, concret așa. Și pot să cadă în jos. Adică mai așa. Jet pe joyride. Așa trebuie să arate. Nu trebuie să ne blocăm aici și adică arată nasol. Uite, hai să facem măcar doar unul. Nu așa patru. Că nu arată în formă. Asta trebuie să fie construit cel mai urât. Ce ziceți? Dar ne va ieși bine sau nu? Să ne iasă nimic. Alex, știi prea bine. Așa a ieșit destul de rău, dar așa au ieșit toate. Da, a ieșit pisica! Oh. De ce? Și acum trebuie să fie un army camp cu cristale din aia. Așa, ne trebuie ceva mai gri. Așa, ceva piatră mai neagră, obsidian, nu ne trebuie. Și hai să folosim așa. Ne trebuie mai iarbă mai rită, puțin mai ca așa. Nether brick. Și nether rock. Și arde. Și mai trebuie să luăm așa. Eu știu ce să fac. Așa. Uite cum arată, așa. Arată bine, adică... Și nu trebuie să aibă nicio mâncare, așa trebuie să arate mai șmecher. Și ne trebuie aici niște ceva mai gri sau mai negru. Ce zici? Mai mare puțin. Asta e cam ultimul level.
Gata, așa arată bine, dar ne mai trebuie niște netărbicuri normale. Și ne trebuie că înveți un UFO Red netărbic. Arată foarte fain. Parcă-l arsă de focul ăsta. Și pe partea asta. Gata. Ta-da-n! Tu-du-du-du! Ta-da! Vă place? Gata, Army Camp-ul e și cel mai bine. Așa zic eu. Army Camp. Și ce mai este în Clash of Clans? Trupul, Dragon? Nu aș face așa. Adică laboratorul, cum ar fi fain să faci acest laborator? Să începem. Va fi cam greu. Adică trebuie să terminăm videoclipul. Sper că v-a plăcut videoclipul. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Și pentru că apreciez foarte mult. Și ceau!